Doamna Natalia, dar că reveniți, că mai faceți emisiune. Ce face Vorbește Moldova? Asta e bine, eu bănuiesc că când aveți câteva zile, evadați undeva, da? Neapărat. Cel mai mult mergem să călătorim în România, dar uite să revenim la subiectul nostru, la croazieră. Care a strânit atât de multe întrebări, pentru că, într-adevăr, până a postat tu tot din vacanța asta, nu prea aveam habar ce cu croazieră. Nici eu, hai să recunosc. Pentru mine a fost o prima mea experiență de acest gen, deși călătorim foarte mult. M-au convertit un cuplu de prieteni care deja de vreo 3 ani călătoresc. Aceasta a fost a 8-a croazieră în care au plecat, a 8-a, 7-a, Au văzut toată lumea. Da, au fost până în Mumbai. Și acum, apropo, în martie pleacă din nou din Brazilia, vin peste Oceanul Atlantic în Europa. Da, va dura 18 zile. Eu sunt tare invidioasă pe ei, dar... Nu te duci acum, nu reușești. Nu, mai lucrezi un pic. Da, trebuie să mai lucrez un pic. Să mai fac niște bani. Care e specificul acestei vacanțe? Mergi la o agenție de turism și zici vreau în croazieră? Sau hai să mergem pe rând. Și acum să vorbim despre costuri. Comparativ cu o vacanță all inclusive în Turcia, unde se duc de cele mai multe ori moldovenii, cam care e una din cele 3 întrebări de top așa, pe care mă întrebau oamenii. Vreau să vă spun că nu am plecat prin agenție. Lumea mă întreabă, dă-mi, te rog, agenția prin care ai plecat. Nu, eu nu cunosc agenții care să vândă din Chișinău sau nici din București n-am văzut să se vândă croaziere. N-am întâlnit, poate tu știi mai bine. Nu, habar n-am, adică chiar nu. Eu sunt membrul unui club turistic. Da, este un club membrul căruia trebuie să te faci. Un club închis, cum? Da, este un club închis, dar nu inaccesibil. În sensul că cineva te... Spre exemplu, dacă tu pui un cuvânt de bine, eu pot să merg, da? Da, dacă îți fac eu o invitație, eu fiind un membru al clubului, îți fac invitația, te invit... Că deja ai un plan pentru perioada imediat următoare. Uite, unde vrei să mergi? Chiar ieri m-ați chemat la emisiune și m-am băgat eu pe site-ul clubului și am zis că hai să văd unde plec. Precis să mă întrebi asta. Aveam un vis de demult să văd fiordurile norvegiene. Wow! Toată lumea cred că știe ce sunt fiordurile, da? Sunt munți și acolo apă. E poveste. Acolo e superb. Și deja am găsit croaziera potrivită, plecăm acolo, să vedem fiordurile. Copenhaga, Oslo, fiordurile și revenim înapoi. Superb, superb. Și ultima întrebare, că de regie zic gata, dar vreau totuși să te întreb. În această perioadă, de când cu pandemia, de când cu tot ce se întâmplă, ai simțit o mai mare poftă de vacanță și să-ți trăiești viața azi, acum aici? Noi suntem exact ca copii. Dacă îi spui nu pune mâna acolo, exact acolo îi se trage mâna. Dacă îți spune cineva că ești închis în țara ta și nu mai poți pleca nicăieri, acolo ți se face poftă. Gata, și cu prima ocazie acolo ești. Prin faptul că această navă este gigantică, chiar gigantică. Ea are aproape 400 de metri lungime, așa, și are 19 nivele doar deasupra apei. Zici că e un complex. Deci, la un moment dat am ajuns într-un port și corabia noastră era de vreo 5 ori mai mare decât clădirea portului, dita mai clădirea, da. Cam așa. Eu o numeam mărunțica noastră, așa îi spuneam eu. Mărunțica. Adică te-ai simțit în siguranță, n-ai avut starea aia de Titanic și de tot felul de... Nu. Nu simți. Deci corabia merge și destul de are o viteză destul de mare, dar nu simți. Nu simți deloc. Care e specificul acestei vacanțe? Urci într-un port, te oprești în diferite porturi, orașe? Cel mai mare avantaj al acestei vacanțe este că într-un timp foarte și foarte scurt tu poți vedea o mulțime de orașe și țări. Noi în 7 zile a fost o croazieră pe Mediterană, am văzut 3 țări și 6 orașe. În unele dintre care chiar nu am fost, pe altele le-am vizitat. Era vorba, deci am plecat din Barcelona, după care a doua zi era Marseille, era Genova, La Spezia, Napoli, o zi în mare am mers, din Napoli până în Palma de Mallorca. Am văzut și Palma, a fost prima oară am fost acolo. Și aveți voie să coborâți, să călătoriți prin oraș? Da, cum se întâmplă. Deci corabia merge în mare parte noaptea, da? Tu călătorești, imaginează-ți că ești într-un hotel de 5 stele. Uite, conaționalii noștri foarte des merg în Turcia, în Egipt, da? Imaginați-vă, iată, acel teritoriu enorm, pentru că această corabie, ca și teritoriu, cred că poate este chiar și mai mare decât unele hoteluri. Doar că pe apă. Și ziua tu cobori în port, vizitezi orașul, în regim de o călătorie obișnuită, cum obișnuim să călătorim prin Europa.
Seara te-ai urcat la bordul navei, mănânci, mergi la club, vezi teatru, show-uri, dansuri, nu știu Acolo ce. să înțeleg că Iar sunt hotelul tău activități de pentru 5 toți. stele merge și te duce în altă destinație, dimineața te-ai trezit în trezit, altă țară. ai deschis ochișorii, te-ai dus la restaurant până mănânci, îți iei micul dejun, pac, și în fața ta este o panoramă superbă. Foarte tare. Ăsta era chiar momentul zilei mele. Preferat. Eu mă pregăteam așa să mă duc, pe lângă faptul că îmi place să iau micul dejun, este masa mea principală, să iau o cafeluță așa frumos și când colul și ferestre panoramice, da? Și uite, tot orașul este la poalele tale. Eu cred că niciun hotel de pe țăr nu-ți oferă această panoramă superbă pe care o ai. Dar cine nu vrea să coboare în orașele astea are tot felul de Are activități tot acolo, programul este plin. Deci tu de la 8 dimineața până la 2-3 noaptea, tu ai ce face. Pe fiecare nivel, să spunem așa, sunt așa niște panouri mari electronice expuse pe perete. Ele sunt touchscreen și acolo este expus întreg programul zilei, inclusiv și dress code-ul, ca să înțelegi. Deci, dress code-ul pentru această seară este, frumos. de exemplu, black tie, da? Și chiar noaptea de Te-am văzut Revelion foarte elegant. era bine, Da, nu da, eram într-o rochie black tie, Da. dar totuși era dita mai Revelion. Și vreau să spun că este, nu știu, cel mai frumos Revelion pe care l-am făcut în ultimii, cred că 15... Tort ați avut cât? Da, și uite că nu l-am mâncat. Da. Mi-a scăpat tot. Serios? Ai postat pe Instagram și n-ai mâncat. Cu copiii se poate de mers? Adică sunt și pentru ei activități? Pentru copii sunt foarte, foarte multe distracții. Sunt etaje întregi în care sunt doar deci cluburi, terenuri de sport, terenuri de joc, doar pentru copii. Doar ei au acces acolo, deci nu intră oricine. Dar da? sunt supravegheați, adică totul e ca lumea. Da, da, sunt foarte mulți instructori. În general, deci ca să vă imaginați, nava noastră avea o capacitate de aproape 6.000 de pasageri, doar pasageri, și pe lângă asta mai avea peste 2.500 de membri ai echipajului și 2.500 de serviciu, da, oameni de serviciu. Deci, curățenie ideală. La fel, comparăm cu ce